Obiceiurile de iarnă sunt foarte frumoase, dar încep să se piardă încet, încet. Astăzi însă urșii au invadat Megidia veniți tocmai de la Bacău cu trenul. Au colindat Constanța, Megidia și nu se opresc aici. În satul Preluci din județul Bacău, aceste tradiții sunt păstrate și sunt foarte frumoase. Umblatul cu ursul constă în dansuri haotice și zgomotoase ale flăcăilor îmbrăcați în blană de urs, împodobită cu ciucuri roșii. Muzicanții au tobe și alte instrumente, iar dansul este condus de un ursar. Dansurile sunt întreținute de fluiere și tobe, iar ursarul cu un ciomag menține ritmul și îndeamnă pe urși să facă mișcări haotice și gălăgioase, însă foarte interesante. Normal, oamenii s-au adunat astăzi în fața Casei de Cultura Sindicatelor ca la urs. Noi mergem fiecare an colindu, trecem acum după 2 ani, se prind Megidia. Megidia, că l-am fost odată. Cum sunt oamenii din Megidia? Acest obicei este urmat la final de tradiționalele urări de an nou și se regăsește doar în Moldova. Însă cei 10 urși au vrut să aducă acest obicei și la Megidia.